Ultimele știri, Ion Țiriac a fost spitalizat. Celebrul om de afaceri nu mai poate merge pe cont propriu. Toți medicii i-au pus același diagnostic: artrită, osteoartrită și hernie de disc în zona lombară. Potrivit declarațiilor lui Ion Țiriac, a încercat numeroase masaje și metode naturiste pentru a-și ameliora durerile de spate, însă doar un singur supliment alimentar l-a ajutat să se ridice din nou pe picioare. Să-l ascultăm pe Ion. Acum 3 luni am început să simt dureri în spate, gât și genunchi. Diagnosticul: artrită, artroză și hernie de disc. Eram în pragul disperării. Să trăiești cu asta era o adevărată tortură. Într-o dimineață nu am putut să mă ridic din pat din cauza durerii din zona lombară și a trebuit să anulez toate aparițiile publice. În ultimele 2 luni am vizitat nenumărați ortopezi, maseuri și chirurgi. Mi-au prescris calmante, creme și injecții, fără niciun rezultat. Într-o zi, durerea a devenit insuportabilă, ca și cum un ac îmi străpungea picioarele și partea inferioară a spatelui. Atunci am înțeles că am nevoie urgentă de ajutor. Am început să caut răspunsuri pe internet și am găsit un videoclip cu un medic care vorbea despre un supliment secret pentru articulații. El a explicat că tot acest timp tratam doar efectele, nu și cauza reală. A spus că toți cei care suferă de dureri articulare la spate, gât, genunchi sau coate au aceeași problemă: lipsa lichidului articular. Acesta este esențial pentru elasticitatea și tinerețea articulațiilor. Când acest lichid scade în organism, articulațiile încep să se frece unele de altele, se uzează și se distrug. Asta duce la artroză, artrită, gută, osteocondroză și alte diagnostice. După doar 2 săptămâni de administrare a acestui supliment, m-am ridicat din scaunul cu rotile și am început să merg. Am făcut o radiografie și pe film se vedea clar: nici urmă de artrită, artroză sau hernie. Totul a dispărut în doar 3 săptămâni. Iar partea cea mai importantă: acest supliment este foarte ieftin și oricine îl poate obține. Ascultați-mă bine, cât timp mai aveți o șansă să evitați invaliditatea? Dacă simțiți chiar și o durere ușoară în gât, spate sau genunchi, situația este deja gravă. Fiecare pas pe care îl faceți poate fi un pas spre invaliditate. Am avut norocul să mă vindec la timp și să mă ridic din nou pe picioare. Dacă nu aș fi început să iau acest supliment, durerea s-ar fi extins la șolduri și picioare, ar fi apărut amorțeli și senzație de frig în membre. Durerea nu dispare de la sine. Începeți tratamentul chiar acum, nu aruncați bani pe proceduri ineficiente. Problemele articulare pot duce la paralizie. Folosiți acest supliment care face parte din programul național și uitați de dureri în doar o săptămână. Luați-l zilnic și uitați de durerile de spate și picioare chiar și după ani de suferință. Acest supliment chiar funcționează pentru că a fost creat special pentru tratarea herniilor și a afecțiunilor articulare. Nu credeți? Încercați să-l luați măcar 2 zile. Veți observa deja schimbările. Și încă ceva: dacă vedeți acest mesaj prin Facebook, aveți dreptul la o reducere de 50%. Acest supliment vă va costa extrem de puțin. Apăsați pe butonul Află mai multe și veți fi uimiți cât de simplu, sigur și accesibil poate fi acest tratament. Nu credeți? Continuați să suferiți. Alegerea e a voastră. Eu m-am vindecat și mă simt excelent. Și voi puteți. Apăsați pe linkul de mai jos și profitați de ocazie până nu e prea târziu.